Deci sunt aici cu un prieten și facem nu știu ce milkshake din ăla șmecher de bea Andrew Tate de buget. Punem Water. suc de orange. Da, suc de orange. Mult să fie gălbeniu. Un pic de piper. Nu acum, nu atât de mult. Nu atât de mult, mai mult. Un pic de sare. Nu mă scuze de ala. Dă-i un pic ăla jos. Eu sunt de la Fine Diner. Nu știți voi. Mamă, ia uite cum bagă, ia uite. Pune și un pic de sos. E bun. Nu observați ce jigărie e masa, dar nu. Zici că e limonadă de buget, ziceți voi de nu.